Bă, hai că suntem gata și cu pasul 4. Ne-au chinuit Malmo și cu Dinamo Zagreb, ne-au găsit dracii, dar până la urmă e bine că s-a terminat cu bine și că e verde și că am ajuns la pasul cu numărul 5. Am regretat că n-am pus un alt meci, am avut altele în cap, am avut pe Țelie în cap, așa cum cred că am scris și pe Facebook, dar am ales pe Malmo și m-a chinuit până la final. Era bine să ne iasă cum a ieșit Feyenoord și cum a ieșit și Freiburg până în pauză, dar nu ies toate așa fluierând. E bine totuși că ies până la urmă. Da? Deci astăzi suntem la pasul cu numărul 5. Biletul evident este în Super Social și pe canalul meu de Telegram. Este un bilet făcut tot din 3 meciuri cu niște goluri alese pe sprânceană. Le vedeți acolo. Acum eu m-am îmbrăcat la cămașă că merg la Fanatic Superliga cu banii pe jos, cu Horia, cu știți voi, sau să vedem cine e, Cristi Coste, acolo unde o să dezvălui mai multe meciuri din oferta Superbet. O să dezvălui și câteva lucruri foarte interesante despre acest program, acești pași spre milionul de euro. Așa că vă invit să ne urmăriți emisiunea pe YouTube-ul Fanatic. Da? Deci, Doamne ajută, hai să fie pasul 5 și mâine și poimâine, pentru că avem foarte, foarte multe meciuri, încerc o nebunie să facem 2 pași pe zi. Da? Adică dacă ne este astăzi pasul 5, mâine sâmbătă să fac pasul 6 și 7, să fac pașii 6 și 7, iar duminică 8 și 9. Ar fi ceva fabulos. Eu zic că este posibil, dar nu mă hazardez. Hai să trecem de pasul cu numărul 5, să iasă bine și vedem mâine ce facem. Doamne ajută, să fie verde, bineînțeles, și weekend bun la toată lumea.